Ce de tare e cald astăzi. De acord. Gata, am adus toate manualele. Băieți, sunteți gata de campionat de fotbal? Da, suntem gata. Venim. Deci, prieteni, asta este ultima săptămână de școală. În fiecare an avem, în ultima săptămână, campionat de fotbal. De fiecare dată la campionat noi stăm în așa căldură și urmărim jocul. Da, poate bă mingea, dă pas mingea, da. Și, desigur, acel campionat clasa noastră a câștigat. Da. De asemenea, în ultima săptămână de școală, deja avem consultații. Pentru că, în următoarele zile, vom avea examene. Bă, Scutaru, dar tu cum crezi? Tu vei da examenele? Păi și normal că dacă la pretestare am luat acea notă trecătoare, atunci cred că am să trec. Domnul Nicolae, e corect? Puteți să verificați. Și, desigur, acasă trebuie să mai lucrăm cumva individual. Dar mie e interesant. Dar oare ce se va întâmpla dacă eu nu voi da examenele? Здравствуй, небо в облаках, здравствуй, юность в сапогах. Mai bine mă duc și mă gătesc serios de examen. Și, desigur, în ultima săptămână are loc ultimul sunet la sfârșit. Am dansat vals, am primit diplome, suntem absolvenți. La urmă ascultăm și discursul dirigintei noastre, în care ea vorbește ceea ce ea simte. În sfârșit, eu voi scăpa de voi. Se pare că și noi în același timp scăpăm de dumneavoastră. Da, cam așa iese. Să fiu sinceră, îmi veți lipsi foarte mult. Fără voi, atmosfera în clasă nu va mai fi aceea care a fost înainte. Da, doamnă Lena, și dumneavoastră ne veți lipsi. Ce de repede trece timpul. Și aici deja vă dați seama că a venit timpul să luați rămas bun și să mergeți pe propria cale. Dar cine mai este acolo? Ei, Vlad, ce faci, amice? Vii cu noi? Știi, Vlad, câteodată eu nu te pot suporta, dar fără tine în companie, atmosfera nu e aceea cum a fost înainte. Păi, Vlad, ce zici? Mergi cu noi să ne distrăm?
Și, până la urmă, un mesaj pentru prietenii mei. Dragi prieteni, vă mulțumesc mult pentru această călătorie extraordinară în aceste ani de studii, având momente amuzante și fericite. Îmi va fi dor de voi și nu vă voi uita niciodată. Vă mulțumesc că îmi suportați talentul și proiectul meu și în rest vă mulțumesc de tot. Vă mulțumesc de vizionare și, dragi spectatori și prieteni, să aveți o vară plăcută.